Încă de anul trecut, Motorola Edge 30 Pro mi-a rămas în memorie ca unul dintre cele mai bune telefoane cu Android pe care le-am testat vreodată. Deși nu este unul dintre numele established pe piața din România, în mod ironic, deoarece brandul este sinonim cu industria telefoanelor mobile, Motorola s-a chinuit să țină pasul cu ceilalți producători odată ce lumea întreagă a renunțat la dumb phones, telefoanele proaste, în favoarea actualelor smartphones. Însă în ultimii ani, compania a reușit să mă surprindă într-un mod foarte plăcut, mai ales prin prisma flagship-urilor lansate, unele care nu doar că nu sunt cu nimic mai prejos decât modelele de vârf de gamă de la Samsung, Oppo, Vivo sau Huawei, însă chiar vin cu câteva lucruri în plus. Eu sunt Claudiu, tu urmărești Connect și te invit să aflăm împreună mai multe detalii despre unul dintre cele mai promițătoare telefoane ale anului 2023. Am mai tot spus că telefoanele mele preferate cu Android sunt cele de la OnePlus, însă Motorola pare că se așează confortabil pe prima poziție a acestui top, personal și extrem de subiectiv. Haideți să vedem și de ce. Nu este o modalitate mai simplă să spun ce urmează, așa că am să o fac direct. Edge 40 Pro este un telefon frumos, care îmi place destul de mult. Nu este doar despre detalii aici sau despre materialele folosite, care sunt, desigur, de calitate premium, însă este vorba și despre factorul de formă, cel care, cel puțin mie, mi se potrivește perfect în palmă. Dimensiunile sale mi se par ideale pentru un flagship modern, iar greutatea sa e destul de scăzută, de doar 199 de grame. Ca să fiu destul de plastic, când stai lungit în pat și te uiți pe TikTok, nu prea simți că ai un telefon în mână, iar pentru mulți dintre noi contează destul de mult acest lucru. Pe masa noastră de test a ajuns modelul pe negru, adică Interstellar Black. Finisajul este unul de calitate, dar care nu adaugă prea mult la greutatea totală, așa cum spuneam și mai devreme, iar insula camerei foto este amplasată lateral și ocupă cam jumătate din lățimea totală a șasiului. Un alt lucru pe care l-am remarcat este logo-ul Dolby Atmos, care tronează ștanțat pe muchia superioară a terminalului, semn că cei de la Motorola au parte de una dintre cele mai importante colaborări în ceea ce privește calibrarea sistemului audio. Pe fața device-ului avem parte de un ecran cu margini extrem de mici, care este curbat spre exterior, în mod similar cu flagship-urile de la Samsung din urmă cu ceva ani. Acest fapt aduce un plus de eleganță și oferă și o experiență de vizionare mai bună, dar ajungem imediat și la acel capitol. Și, ca în cazul oricărui flagship, avem parte și de Corning Gorilla Glass Victus pentru o protecție sporită de accidente sau zgârieturi, apă sau praf. Motorola Edge 40 Pro vine echipat cu un display pe OLED de 6,67 inch, Endless Edge, așa cum este numit de către companie, calibrat la o rezoluție maximă de 2400 pe 1080 de pixeli. Însă poate cea mai importantă specificație de aici este reprezentată de cei 165 de Hz rată de reîmprospătare, care face ca experiența de vizionare pe acest smartphone să fie una foarte fluidă. Îmi amintesc și acum, în urmă cu câțiva ani, începeau să apară timid telefoanele cu 90 de Hz refresh rate, pentru că apoi 120 de Hz să devină un standard la cele mai noi vârfuri de gamă. Ei bine, acum avem parte de 165 de Hz și pot să mă declar extrem de mulțumit, căci am și eu boala mea cu ecranele smartphone-urilor. Știți la ce mă refer. Iar în ceea ce privește certificările lui Edge 40 Pro, aici avem parte de tot tacâmul consacrat, adică HDR10+, Dolby Vision, Amazon HDR Playback, YouTube HDR Playback, SGS Low Blue Light și SGS Low Motion Blur. Însă ajunge cu înșiruirea specificațiilor. Terminalul este perfect pentru streaming de conținut video, după cum ți-ai dat seama deja, iar Netflix, Disney+, dar și serviciile de streaming menționate mai devreme, îți oferă una dintre cele mai bune experiențe de pe un smartphone, din punctul meu de vedere. Toți factorii enumerați până acum, de la rata de reîmprospătare, la certificări, diagonală și rezoluție, contribuie la un pachet complet, unul care nu te lasă să-ți dorești mai mult, pentru că nu prea ai ce. Doar un device mai mare, evident pe cum o tabletă, un laptop sau, și mai bine, un televizor. La capitolul gaming am încins ca de obicei un Diablo Immortal corect și corespunzător, exact la fel cum fac pe absolut orice telefon care îmi trece prin mână. Ca o paranteză, consider în continuare că este cel mai PC-ish joc mobile sau poate pur și simplu nu mă prea înțeleg eu cu joaca pe telefon. Însă ăsta este un subiect pentru alte ediții. Ca să revenim la experiența de gaming, ea este una flawless, display-ul fiind foarte ofertant și din acest punct de vedere, iar telefonul funcționează în parametri maximi datorită componentelor din dotare, însă despre asta vom vorbi imediat. Și până să ajungem la procesor și toate cele, trecem în revistă camera foto. Edge 40 Pro vine echipat cu 3 senzori, 2 dintre ei fiind aceiași de pe modelul de anul trecut, și anume camera principală de 50 de megapixeli cu f1.8 și cea ultra-wide tot de 50 de megapixeli cu f2.2, care folosește și pe post de cameră macro, și avem și o a treia cameră, care este cea diferită, de 12 megapixeli cu f1.6, care folosește la fotografia în mod portret. Ansamblul de senzori este unul care a confirmat și în trecut, instantanele pe timp de zi utilizând culori destul de naturale, cu un sharpness al imaginii nu mai bun, și toate acestea și în condiții mai precare de lumină, cum ar fi o zi mai înnorată de care tot a avut parte în ultima vreme.
De altfel, în condiții ideale de lumină, rezultatele sunt spectaculoase și instagramabile direct, iar post-procesarea ajută și ea destul de mult, chiar dacă pe alocuri poate părea un pic prea mult. De asemenea, camera ultra-wide, când alegi să folosești acest mod, scoate poze cu un nivel ridicat de detalii și vedem și un boost destul de mare al sharpness-ului și a culorilor în condiții mai slabe de lumină, dar și culori îmbogățite artificial, lucru care se datorează tot inteligenței artificiale care ajută la post-procesare. Iar camera portrait decupează foarte bine imaginile de detaliu, mai ales atunci când fotografiezi îndeaproape o floare sau chiar și animale de companie, acolo unde părul acestora dă de furcă de obicei unor senzori care sunt mai slabi din punct de vedere a calității. Fotografia pe timp de noapte este și ea ceva mai strălucită la acest model, la propriu și la figurat, față de predecesorul său, fără să supraexpună luminile de felinare, de exemplu atunci când prinzi și așa ceva în cadru și păstrând totuși o naturalețe a peisajului, mai ales dacă este unul urban, plin de clădiri mai vechi cu arhitectură nu mai bună de surprins prin aceste lentile. În ceea ce privește capacitățile video ale lui Edge 40 Pro, acestea sunt și ele la un nivel ridicat, terminalul fiind capabil de a filma în 8K la 30 de cadre pe secundă, la fel ca majoritatea flagship-urilor pe care le vedem în acest moment pe piață, dar și 4K la 30 sau 60 de cadre sau chiar 1080p Full HD la până doar 60 de FPS. Aici existând totuși și soluții mai fluide de la alți producători. Și una dintre noutățile din acest an este un Action Mode de filmare similar cu ce vedem la cele mai recente iPhone-uri, adică păstrarea focalizării pe subiectul principal atunci când filmăm cadre dinamice, cu aplicarea unui subtil efect bokeh pe fundal, care funcționează și el așa cum îmi doresc. Și pentru că deja v-am obișnuit că atunci când vorbim de un flagship să avem parte doar de cele mai bune componente, Motorola Edge 40 Pro nu face excepție de la această regulă și deja m-am plictisit să spun asta. Propun să jucăm un joc aici. Spune sincer, la ce procesor te așteptai? Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2? Ai dreptate. La câți giga de memorie RAM te așteptai? 12 giga cumva? Ai dreptate și aici. Iar variantele de stocare pentru acest model sunt de 256 de GB sau 512 GB, ambele UFS 4.0, deci avem parte de viteză sporită și în acest compartiment. în testele benchmark, Edge 40 Pro a scos 1974 de puncte în Geekbench Single Core, respectiv 5079 de puncte în Multicore, 16832 de puncte în PC Mark Work 3.0 Performance, respectiv 3686 de puncte în Wildlife Extreme de la PC Mark. Punctajele obținute îl plasează direct în topul telefonelor existente la ora actuală, la rafturile reale sau virtuale ale magazinelor și întăresc ideea mea generală că Edge 40 Pro este unul dintre cele mai bune device-uri pe care am avut plăcerea să le butonez în ultimii ani. Asta nu e lucru puțin. Edge 40 Pro rulează Android 13, peste care ai aplicat o interfață de utilizare destul de curată, aproape de puritatea pe care o vedem pe modelele Pixel și vine cu foarte puțin bloatware preinstalat, spre deloc. Un lucru care e ca o gură de aer proaspăt pentru mine, spre deosebire de momentele în care testez diverse modele chinezești, mai ales din cele mid-range, care vin cu o sumedenie de aplicații deja implementate, durând și zeci de minute în unele cazuri să încerci să scapi de tot ce nu ai nevoie. Deci puncte plus și aici. La capitolul baterie stăm destul de bine și vedem și aici un acumulator de 4600 de mAh, o capacitate prezentă din ce în ce mai mult pe modelele de top, iar vremurile în care vedeam flagship-uri care depășeau în unele cazuri și 6000 de mAh, parcă încep să apună. Însă asta e de bine pentru sănătatea generală a bateriei, lucru care e ajutat, desigur, și de standardul de încărcare rapidă, care e însă destul de mare în cazul clientului nostru de astăzi. Și nu încerc să fac ca acest aspect să sune ca fiind unul negativ, însă știm că, de obicei, dacă nu există și limitări implementate, acumulatoarele care se încarcă mai rapid se pot și deteriora mai curând. 125 de W este cifra pe care o căutăm aici și pot să spun că terminalul se încarcă de la 0% la 100% în aproximativ 25 de minute, un rezultat onest. De asemenea, ar trebui să scoți cu ușurință peste o zi de utilizare normală din Edge 40 Pro, grație optimizărilor software destul de reușite realizate de dezvoltatorii modelului. Motorola Edge 40 Pro este un telefon cu design foarte elegant, sleek, care se încarcă rapid, rezistă la peste o zi de utilizare fără să se descarce și vine echipat cu un display care sunt sigur că va mulțumi și cei mai pretențioși utilizatori din punct de vedere vizual. Modelul este un pretendent serios la titlul de cel mai bun telefon al anului, cu Android sau fără, și da, știu că mai e ceva rămas din 2023 ca să fim surprinși într-un mod plăcut și de alți producători. Ansamblul de camere m-a satisfăcut ceva mai mult decât cel al predecesorului, deci e clar că direcția Motorola este una bună și aici, iar rezultatul, per total, pachetul complet, adică este aliniat la standardele prezentului, ba chiar pot să spun că le depășește, deoarece, da, avem bric de încărcare în cutie, o raritate printre marii producători ai lumii,
Motorola Edge 40 Pro sosește la rafturile magazinelor din România la un preț de aproximativ 4500 de lei. Eu am fost Claudiu și tu ai urmărit review-ul Connect pentru Motorola Edge 40 Pro, unul dintre cele mai interesante telefoane din acest început de 2023. Încă e început. Nouă ne-a plăcut telefonul, însă te îndemn și pe tine să ne lași mai jos părerile tale despre acest flagship în comentarii și să ne dai și un subscribe dacă tot ai trecut astăzi pe la noi. Până data viitoare, toate cele bune!